bounds. Eu sunt Reger și bine v-am găsit la un tutorial cum să instalați OBS-ul plus setările lui. Așa, pentru început intrați pe un browser, eu intru pe Google Chrome și intrați în Google și scrieți la căutare OBS, dați Enter și intrați pe Open Broadcaster Software Index. Dați aici Windows 7.8, dați pe el, vă trimite pe un site de-a lor și o să vă apară aici. Eu nu o să mai descarc l-am, voi îl descărcați, dați Next și îl instalați. Wow, reclamele mate. Așa, după ce l-ați instalat, îl deschideți și vă duceți la setări și mergeți la general. Eu l-am setat în limba română, puteți să-l setați în ce limbă doriți voi. Eu l-am setat în limba română că e mai ușor. Setat, dau un bâlbeal de acum, văd că. Așa, mergeți la codare. Dați codare X264, folosește CBR, așa, și aici activați compresare CBR, dați aici Scratch 23000, codec AAC, puteți folosiți și MP3, eu am folosit AAC. Formatul e 48 GHz, este și 441.1, bitrate așa, 320 canale stereo. Așa, setări difuzorului, setări difuzor, unde doriți dumneavoastră să vă salvați videoclipurile, dați răsfoire și vă alegeți aici. Este pe MP4 și FLV. Așa, dați, așa și aici. Aici vă arată placa voastră video și procesorul. Așa, personalizare, am dat pe 1440 ori 900 și am dat report de aspect 8 2.5, monitor numai 1 și tot aici vă alegeți dumneavoastră redularele disponibile și FPS-uri am dat 60, poți să dați cât vreți, am dat 60. Audio, da, audio, n-aveți cam ce să umblați, la taste aici, vă alegeți dumneavoastră cum să opriți, cum să începeți, dați click pe el, vă nu vă arată și alegeți un buton, ce buton doriți dumneavoastră și avansat, utilizare, dați bifați utilizare optimizări multer, dați ridicat, de bifați permiteți și alți modificări pe taste, videouri, prestare X264 CPU, ultra fast, higit, am dat, așa, intervalul codare secundă, am dat pe 1, folosește CFR-ul, e bun și aici permiteți 61-120 de frame unei setările videoului și așa, și restul am lăsat default. Și aici la abanac nici n-am umblat. Dați ok. Și așa, ca să filmați, dați adaugă și captură joc. Ca să vă arate videoclipul, intrați în joc întâi și dați ok. După aia dați răsfoire, nu, dați aici și la mine arată că am intrat în Minecraft. Mă arată aici Minecraft 1.8. Și dați întinde tot ecranul și dați ok. Și intrați în el. Și aici e Minecraft-ul, aici e lumea mea. Nu-i nica nouă, nu-i nic fain. Deci, uita, să puteți vedea că merge. Aici am găsit un setuț. Sper să meargă, mie nu merge lăgos. E bun. Asta. Am și o textură de jan. Și sper să vă placă episodul. Nu uitați să dați și voi un like, un share și un